După aproape o oră de mers, transpirație. Aceasta este partea a doua din primul clip al seriei, Pe repede înainte. Dacă n-ai apucat să vezi prima parte, dă-i un play. Promite să te prindă. Pe drum, m-am oprit de câteva ori să deschid Google Maps, pentru că, sincer, m-am cam rătăcit. Ce mi-a sărit în ochi, însă, e cât de bune sunt drumurile din Austria. Aproape peste tot, vezi și tu în imagini. Asta e una dintre cele mai faine chestii când vii cu motoreta pe aici. Sincer, nu mă așteptam deloc. Un loc care pare banal pe Google Maps, la doar o oră de Viena, și totuși m-a dat pe spate. Drumuri impecabile peste tot. Fie că e un sătuc uitat de lume sau rută principală. Serios, n-am dat de niciun drum prost. Austria chiar știe să-și facă treaba când vine vorba de infrastructură. Și nu exagerez deloc. După aproape o oră de mers, transpirație, cursă, deshidratare totală, am ajuns. Avem și ceva rații pe aici. Vine și un teren de fotbal.